comisar în spate. Hai să vorbim limpede, ca doi bandiți onorabili. Spune-mi ce vrei. Cât vrei! Ești brutal! Sunt grăbit! Și rău informat ca toți oamenii grăbiți de apă. Dar habar n-am la ce face aluzie. Poate la afacerea Cărum? Nu, și la afacerea Cărum. Bine, îți dau cuvântul meu de onoare că până aseară habar n-aveam că ești amestecat și în cereale. Știam că faci metalurgie, știam că faci petrol. Nu știam că ești amestecat și în chestiunea cerealelor. Și ai aflat, la timp. Păi da, aseară. Dar imediat ce am aflat, am și dat ordine să se scoată orice aluzie cât de vagă în chestiunea cerealelor. Păi era un articol întreg despre prețul obăzului și s-a scos. Din pură generozitate. Nu, din gata. Bănuiam că și-ar fi agradul ca timp de câteva zile să nu se prea vorbească despre chestiunea cerealelor, cel puțin până la încheierea definitivă a contractelor. Și mai știam că dacă aș veni la dumneata să zicem poimine, aș găsi oarecare înțelegere, nu? Și oarecare bani. Văd că-ți plac expresii triviale. Fie și oarecare bani, știam că nu o să-mi faci dificultăți. Da, dar până atunci ai preferat să ameninți. Nu. Ba da, Nu. să ameninți, să strângi documente, să le închizi în sertarul dumitale și să insinuezi că ești dată să le publici altă dată vechiul sistem de șantaj altă dată. Negriguță, iartă-mă, dar nu știi ce vorbești. Poate, dar știu să citesc. Ce e asta? Alexandru cel Mare Media. Aha! Dar ce ai dumneata în comun cu Alexandru cel Mare? Multe! Dacă citești printre rânduri. Ascultă! Alexandru cel Mare așteaptă încă un an pentru a da o nouă lovitură și aceasta nu pentru că spiritul său de aventură nu îl împinge mai departe, ci pentru că se lovește acum de problema gravă a cerealelor. El trebuie să hrănească importante efective de cavalerie și chiar dacă a izbuctit să organizeze un monopol al ovăzului. Al ovăzului! Nu e clar? Vrei să-mi spui că e o aluzie la afacerea Cărum? Nu, aluzie, nu. Atac direct! Ascultă mai departe. Vom arăta altă dată, vezi, altă dată. Și păstrăm în acest scop probe pe care preferăm a nu le destăinui pentru un moment evident, că prefer evident. Pe ce se întemeiază convingerea noastră? Sigur că da, sigur că da. Ești un om cu convingeri, dumneata! Că între Protar și Carun, itinerarul eroului nostru a cunoscut faze insuficient studiate și care ar merita să fie aduse la lumină. Clar, nu? Plătești sau aduc la lumină? E o prostie de toată, e o confuzie, e o eroare. Ceva mai mult. Un șantaj. Nu înțeleg nimic. Eu înțeleg tot. De unde ai dumneata informații despre afacerea Protar? Protar? Ce e aia? O publici și pe urmă mă întreb pe mine ce e aia. Dosarul e în seiful meu de un an. Credeam că nu știe nimeni, dar văd că m-am înșelat. Tocmai de asta sunt acum aici să te întreb. Ce știi? Cât știi? Și cât vrei pentru ceea ce știi? Păi de vrut aș vrea mult, dar nu știu nimic. Prin urmare, refuzi? Nu refuz să cred, refuz să înțeleg. Am impresia că îți bagi joc de mine. Vin la mine cu un articol oarecare, un folieton de istorie scris de dracu de cine, Alexandru Andronic. Alexandru cel Mare în media. Cine mai fi și Alexandru Andronic ăsta? Nu știi cine e? Nu! Nu-l cunoști? Nu! Șoci tare. Șoci mai tare decât credeam, dar bagă de seamă. Eu știu să lupt. Coane Griguț, stai! Coane Griguț! Gata. Pentru azi am terminat cu dumneata. Te sfătuiesc să te gândești mai bine la ce faci. Mă găsești mâine dimineață la 9 la birou. Poate te răzgândești între timp. Și n-ar fi rău. Crede-mă pe mine. Poate că ai dreptate. Cine știe? Poate că mă răzgândesc. Dar? Dar? Alo, tipografia? Ștefan, spui acolo? Spune-ți ce sus imediat. Pompilian?
Cine este Alexandru Andronic? Alexandru Andronic? Am auzit de numele ăsta, dar habar n-am cine El e. la noi în redacție, unul cu numele ăsta sau cu un pseudonim? Nu știu, n-am auzit. Articolul ăsta l-ai văzut? Alexandru cel Mare în media de Alexandru Andronic. Așa. O fi un colaborator din afară. Se poate, dar trebuie să știm cine e. Să trăiți, domn director. Apopian a venit? N-a venit. Domnul director, zicea Apopian că ne dă ceva de Lasă venit. asta acum. Dar nu mai pot, nu mai am niciun ban. Nici eu nu am, dar o să avem cu toții. Și tu, și eu, și toată redacția. Știi domnul Andronic? Da, a fost aici. Când? Astăzi, mai devreme. Zicea că se mai întoarce, poate să mai întorc și eu am plecat. Ce vrea? Vă căuta pe dumneavoastră. Pe mine? De ce? Nu știu, a zis că e o chestie de extremă importanță. Avea dreptate. De extremă importanță! M-aș mira, arăta mai mult la Ageamil, zicea că e profesor. Și încă ce profesor? Ăsta e tare să ne dea lecții la toți! Dragilor, pe Andronic nu trebuie să vezi. Astăzi, neapărat de scopul cu orice preț. Mai chemat, domnule director. Ștefănescu le-am găsit! Ce? În lovitură mare, lovitură mare! Zău? O am, uite aici o am. Unde? Unde te așteptai mai puțin? Găsesc asta. Să văd. Ia uite. Ha? Alexandru Andronic lovitură. E mai mult decât o lovitură, e o revoluție! Ștefănescu eu am plecat. Până mai aici nu te dezdefertă lângă aparat. Îmi păstrezi o pagină liberă pentru ultima oră. O să avem știri mari la ultima oră. Curaj! Mă rog, Alexandru cel Mare la ultima oră. Epopeea se întâlnește cu istoria. Eroul lui Homer cu elevul lui Aristotel. Imagine majestoasă, imagine de nesfârșită măreție. Dar omul de știință nu are dreptul să fie sedus la asemenea frumuseți, când adevărul istoric este nesigur și cu atât mai puțin cât el este categoric fals. Foarte puține sunt datele certe, absolut certe din istoria războaielor lui Alexandru cel Mare. E, de exemplu, sigur că armatele lui trec Tigrul în septembrie 331, înainte de Hristos, în ultima zi a lunii. Și această precizie o datorăm împrejurării că trecerea fluviului coincide cu eclipsa de lună de la 30 septembrie 331. Dar asemenea coincidențe nu sunt multe în cronologia alexandriană. Istoricul poate să regrete lipsa lor, căci istoricul dorește mai multă precizie. Dar figura lui Alexandru cel Mare nu pierde nimic. Domnul profesor Andronic locuiește aici? E acasă? Sunt mai puternice decât documentele. Și poate că ceea ce este cu deosebire fascinant în Marele Macedonean este misterul. Și încă azi, după 23 de veacuri, înconjoară și ascunde miraculoasa sa aventură. În ciclul Mituri și Eroi a vorbit domnul profesor Alexandru Andronic despre Alexandru cel Mare. Cum el a vorbit? El a fost? Da, dumnealui. Prin urmare nu e acasă. Păi dacă ești, cum să fii acasă? Da, atunci eu mă duc. Dar cine sunteți dumneavoastră? Nu mă cunoașteți. Nu cred că mă cunoaște. Dar de ce ne stați, domnișoară? Capul trebuie să fie și dumnealui. A zis că de la Rape vine de-a dreptul acasă. Când ești mai departe? Poate întârzi. Aș, nu-l cunoașteți. Se vede bine că nu-l cunoașteți. Dumnealui nu întârzie niciodată. A vorbit, a spus omul ce a avut de spus, drept acasă vine. Păi, dar frumos a vorbit. Frumos și tare. Mă, și mie zău. Aici acasă abia dacă deschide gura. Abia l-auzi. Uite cât e ziua de mare, stai aici la masa asta. Citește și scrie, scrie și citește. Are ce citi. Da, zău. Multe mai sunt. Și mereu vin. Nu e zi de la Dumnezeu să nu fie câte 3, câte 4. Nu mai are loc de ele. Pe masă cărți, sub masă cărți, pe scaune cărți. Unde te întorci, numai cărți. Eu să le scutur, nu le mai dau de rost. Dar dumnealui să le citească. Cartea asta e nouă? E venită de curând? Ia, stai așa să văd. Dă-mi coa. Ia. A, pe cartea asta e grecește. După ce o cunoști? E, după multe, domnișoare, eu pe toate le știu. M-am învățat cu ele. Numai să o iau în mână și spun care cum e. E câte una așa care scârție din țenit ca o ușă neunsă. Altele, tac. Sunt și
cărțile astea ca oamenii. Unele tac, altele țipă și altele râd. Ba de râs eu nu le-am auzit să râdă. Ia ascultați. E câte una așa care troznește din senin ca butucul iarna în vatră. Parcă vrea să spune ceva, dar eu nu știu ce. Poate că știe domnul profesor. Dumnealui pe toate le știe. Domnișoară, stați! Domnișoară, dați cartea asta să o punem la loc. Dacă bagă de seamă domnul profesor că am umblat, se supără rău de tot. Să nu-i umble careva pe masă, că e foc. Uite, eu nici nu mă ating de ea. Zac hârtiile astea și cărțile cu lunile. A venit? Nu e dumnealui. Dumnealui nu sună niciodată. Dumnealui are cheie. Dar cine să fie domnișoară? Eu mă duc. Dar de ce, dragă? Stați aici. Vedeți? O fi greșit careva ușa. Și adineauri când am sunat dumneavoastră, tot la fel spuneam că e o greșeală. Întâi mă gândeam să nu deschid. La noi, domnișoară, foarte rar vine cineva. Dar cine să fie, da? Mă duc să vă stați aici, domnișoară. Nu vă să vă. Domnul profesor Andronic? Nu e acasă. Domnul profesor Andronic? Păi, dar nu ți-am spus că nu e acasă? Domnul Andronic? Nu. Domnișoara Andronic? Nici. O prietenă a domnului profesor? Încă nu. O studentă? Oarecum. Domnișoara trebuie să-l văd neapărat pe domnul Păi o profesor. fi trebuit, dar dacă nu e acasă, dar cine sunteți Dumneavoastră, dumneavoastră? domnișoara, sunteți singura măsură să puneți această întrebare. Dar trebuie să vă spun de la început că nu pot să vă răspund. Nu, vă înșelați, domnule. Nu am niciun drept să pun întrebări în această casă. Dar nu am nimic să vă întreb și nu sunt curioasă să aflu. Cu atât mai bine, pentru că ce mă privește sunt foarte curios și am multe lucruri de aflat. Vai de mine, vă rog frumos să nu-ți umblați acolo. Dumneata e o persoană cu lucruri de risot, nu am nevoie de dumneata, te rog să ieși. Vreți să spuneți că de mine aveți nevoie? Nu nici pe dumneavoastră, domnișoară, nu mă rețin. Domnule, te poftezi să iei mâna de acolo. Țipă, faci ce vrei, dar ieși. Vai de mine, asta e nebun. Domnule, pleacă de aici, ce te-am făcut? Tot mai de aici. E surprinzător că o persoană atât de distinsă ca domnul profesor poate ține în casă o asemenea persoană. Ei, eu strig, eu mă duc să chem pe portar, mă duc să chem pe portar acum. Domnișoară. Am impresia, domnule, că sunteți în căutarea unor documente. Da. A unor documente importante? Da? Foarte importante? Dumneavoastră știți ceva? Păi mai mult bănuiesc decât știu. Ce? Bănuiesc că dacă un om bine crescut năvălește într-o casă străină, în felul în care ați năvălit dumneavoastră și caută ceva, acel ceva nu poate fi decât foarte important. Știți sau nu știți ceva precis? Da și nu. Ce înseamnă da? Ce înseamnă nu? Știu că domnul profesor a plecat cu o servietă. Așa. Că a pus în ea o serie de hârtii, Așa. că a înmuiat servieta cu ceea și că a încercat broasca de câteva ori. Asta înseamnă da. Nu știu însă ce erau acele hârtii și nu știu dacă sunt hârtiile pe care le căutați dumneavoastră. Asta înseamnă nu. Și unde e domnul profesor? Era radio, cu Era trebuie așa să... și de acolo sunt la universitate, pentru că totdeauna miercuri de la 6 la 7 are curs. Da, pot să sun de aici, unde e telefonul? N-avem. Da, asta așa e, că toată dimineața l-am pătat în carte. Păi, și nici nu e bine să telefonați. V-am spus că domnul profesor e în sala de curs și s-ar putea să nu răspundă. Mai bine vă duceți la universitate, îl găsiți sigur. Mai bine. Da, poate că aveți dreptate. Dar după curs nu vine aici? Uneori, dacă vreți, puteți să așteptați. S-ar putea să întârzie? Da, o oră, două, poate trei, poate trei. Da, atunci mă duc. Dumneata să taci. Domnișoară, îmi cer scuze. Dar nu aveți de ce. A fost foarte plăcut. Domnișoară, dacă mergeți în oraș, vă las în drum. Am un taxi jos care așteaptă. Vă mulțumesc, dar eu am de lucru. Ați ghicit bine, Adinaur, sunt o studentă a domnului profesor. M-am luat aici să copiez niște fișe. Îmi pare rău că v-am întrerupt. Nu face nimic. Bună ziua! Dar mai poftiți de la noi. Mai de mine, domnișoara, a plecat. Dacă nu erați dumneavoastră, eu nu știu zău cum scăpam de nebunul ăsta. Domnișoara, da, domnul profesor n-are curs azi. Da, știu. Și nici servietă n-are. Eu credeam că are. Vai de mine când va fa nebunul că l-ați păcălit se întoarce. N-are decât pe mine, nu mă mai găsești. E, și eu nu-i mai deschid. Ia uite ce-a făcut aici, am curcat toate cărțile astea. Mai de mine. Primiți asemenea vizită. Dar nu v-am spus, domnișoară, că la noi nu vine nimeni. Nimeni. E, câteodată așa, câte un domn bătrân, câte o fată urâtă, Totdeauna urâtă. totdeauna urâtă, parcă numele alege. Și numai despre cărți vorbește cu ele. Vai, domnișoară, dar dumneavoastră sunteți prima fată frumoasă care intră în casa asta. Eu tot despre cărți am venit să vorbesc. Foarte rău. Mai mare păcatul. Păi,
Nu trebuie să o luați în nume de rău declarația prea sinceră a Anei. Este o veche admiratoare a mea. Este publicul meu credincios. Dar a fost foarte frumos, nu? Vedeți? A fost frumos și tare. Ah, da. Conașule, v-a căutat un domn adineauri. Da? Ce domn? E pe nu știu că n-am să spună cum îl cheamă. Probabil domnul de adineauri. Era să ne lovim de prea multă grabă. Atunci să știți că el era mai grăbit nici cât se poate. Bine, Ana, îți mulțumesc, te poți duce. Eu acum vă las. Aoleu! Hai de mine! Dar ce e asta? Ce? Uite, uite! Ca de un nasture. Unde? Păi, de abia seara l-am cusut. Da, într-adăvăr, care? Da, într-adevăr, dar mereu cade câte unul. Cusutul ăsta era altul. Pe ăsta. Mereu cade câte unul. Lasă-l cosim acum. Nu, acum, Ana, lasă! Dar pe urmă mă treziți fără el și râde lumea de noi, conașule. Da. Conașule, dar la prânz sărmănuțe? Bine, da, cu mămălica și smântânică. Ana. Da, cu așa și cu smântânică. De ce râzi, domnișoară? Pentru că mi-am amintit de cursul dumneavoastră. E așa de pesă cursul meu? Vă rog să nu vă supărați. Era o glumă. Știți, de multe ori înainte să intrați în sală, ne întrebam, sau uneori chiar făceam prin soare între noi. Ne întrebam care din cei trei nasturi de la haină va lipsi. V-ați să zic că nu lipsește întotdeauna același. Nu. De cele mai multe ori lipsește ăla din mijloc. Uneori cel de jos, mai rar primul nasturi, cel de lângă buzunar. Foarte interesant cursul meu. Nu știam că am studenți atât de atenți. Și nu se întâmplă niciodată să fie toți nasturi la locul lor? Ba da, foarte rar, dar se întâmplă. Să știți că odată era să pierd un pariu destul de mare din cauza asta. Îmi pare rău, dacă știam... La drept vorbind, nu mi-aduc aminte figura dumitale. Ești înscrisă la mine, urmez cursul meu? Da, l-am urmat în primul semestru. Acum însă... Numele dumitale este... Magda Minu. Magda Minu, da. Da, cred că mi-aduc aminte. Dar locul dumitale era în spate. Da, în dreapta. Lângă fereastră. Acolo, da. Da, cred că te văd, da. Ai și făcut o lucrare asta, doamnă, la seminar despre protocolul la curtea lui Alexandru cel Mare, nu? Domnul profesor, vă aduceți aminte? Da, foarte bună lucrare. Excelent. Puțin cam îndrăzneață, scrisă poate cu prea multă imaginație, dar foarte bună. Ți-am dat și niște cărți ca să le consulți, nu? Da, a lui Bernoli și a lui Spică. Dar vi l-am înapoiat, vi l-am lăsat la pensionarie. Da, știu. Dar ce s-a întâmplat? Tu de nu te-am mai văzut la curs. De ce? Să vorbesc deschis. Te rog. Nu mai puteam suporta cursul dumneavoastră. Mă indigna, mă înfuria. Interesant. Domnule profesor, mie îmi place Alexandru cel Mare. Și mie? Nu, dumitale nu-ți place. Îl critici, nu ai încredere în el. Face prea multe greșeli. Dar nu e adevărat. Așa. Tonul dumitale pentru o studentă. Vă rog să mă iertați. Prin urmare, ai plecat de la cursul meu pentru că nu erai de acord cu mine. Vedeți? Pentru dumneavoastră, Alexandru cel Mare e o problemă, e un obiect de studiu. Iar pentru dumneata? E altceva. E un prieten. E un om, e mai mult decât atât, e o pasiune. Veche? Încă din liceu. Știam că fetele de liceu își găsesc pasiuni în cărțile de istorie. Dar râdeți de mine. Nu râd. Ești o fată silitoare. Nu sunt silitoare, sunt mai degrabă leneșă și frivolă. Anul trecut nu mi-a lipsit mult să pic și la bacalaureat. Pe Alexandru cel Mare l-am iubit din primul moment. Iubit? Da, iubit. Ceea ce se cheamă iubit? Da, ceea ce se cheamă iubit. Și cum s-a întâmplat? Cum se întâmplă de obicei? L-am văzut și l-am iubit. E frumos. Da, e foarte frumos. E tânăr, e puțin nebun, e generos. Nu, e puțin nebun, da, generos, nu... Cunosc gestul acesta. De câte ori e vorba de Alexandru cel Mare, de eroismul lui, de strălucirea lui. Când ridici nume și faci un gest cu mâna ca un semn de întrebare. Nu poți să te suni. Domnișoară Minu, te fac atentă că felul dumitale de a vorbi cu un profesor, chiar dacă nu mai sunt profesorul dumitale... Dar sunteți profesorul meu. Vreau să mă prezint Alexandru. La mine când? Da. Sesiunea asta, dacă se poate.
Și de aceea e aici. Să nu mă înțelegeți greșit. Eu examenele nu obișnuiesc să le trec la domiciliul profesorului. E loc destul la facultate. Iată-mă, n-am vrut să te jignesc. Aș vrea să știu totuși. Deci am venit aici? Da. Am citit articolul dumneavoastră de astăzi. L-ai citit? Da. L-ai citit? Da, l-am citit. Prin urmare se citește, Doamne, ce penibil. Penibil? De ce penibil? Pentru că e plin de greșeli, tot articolul e desfigurat, e mutilat de greșeli. Dar desigur că n-ai înțeles nimic. Ba da, am înțeles tot. Nu, dar nu mai înțeleg eu care l-am scris, dar am dat o erată. Are să apară mâine. Ce s-a întâmplat cu articolul ăsta este absolut înspăimântător. Mă întreb cine l-a cules, cine l-a corectat. Simplu. În loc de Marocardo, apare Maroc. În loc de Kabul, Karun. În loc de Proftasia, Protar. Auzi dumneata? Protar. Nu e frază, nu e rând să n-ai pe greșeală. Cred că ai băgat de seama. Păi nu, n-am băgat de seamă, n-am avut când. Domnule profesor, am venit să-mi spuneți că nu e adevărat. Ce? Alexandru nu l-a ucis pe Parmenion. Alexandru n-a fost în media. Ba da. Nu, domn profesor, cel puțin nu în 330, pentru că în 330 era la Kabul. Nu ajunsese încă. Dar de unde știți? Presupun. Nu aveți dreptul, nu are nimeni dreptul. Domnișoară Minu, pui prea multă inimă în lucruri atât de vechi. Pentru mine nu sunt vechi. Pentru mine sunt vii, sunt încă vii. Eu îl cunosc pe Alexandru cel Mare. Îl cunosc, înțelegi? Da, și eu cred că îl cunosc de 20 de ani. Da, dar dumneata îl cunoști din cărți. Din cărți. Știi dumneata un alt mișor, dar cunoaște pe Alexandru cel Mare? L-ai întâlnit dumneata altundeva decât în cărți? Da. L-am întâlnit în vis. Atunci să știi că nu e el. Ba da. Uneori îl văd. Uneori îl aud. Cunosc vocea lui. Cunosc privirea lui. Privirea lui arzătoare. Ochii lui calzi și umezi. Da, asta e exact. Avea ochii umezi.